Cum cred vreo 40 de ani, mă plimbam cu nevastă mea pe stradă și mi-a spus ea un cuvânt care într-adevăr m-a durut. Și am spus, eu cuvântul ăsta nu-l iert. Nu vreau acum în timpul plimbării să-i iau bucuria, dacă venim acasă, eu îi spun așa cuvinte, nu vreau să mai aud. Și vin acasă, dar acasă tocmai mă așteptau niște musafiri. Am trebuit întâi să vorbesc cu musafirii, nu? Nevastă mi-a oprit pe musafir la masă, am mâncat. După masă mi-mi place să trag un pui de somn. Am zis să nu stric puiul de somn acum să mă cer cu nevastă. Când mă scol din somn, o să vorbesc cu ea. Când m-am scolat din somn, erau alți musafiri și s-a făcut seara și seara zic acum înainte de culcare, eu vreau să dorm liniștit. Lasă că mâine spun, mâine de vreme dimineața a fost musafir și tot a trecut 40 de ani. Și acum încă eu sunt hotărât să o cer pentru cuvântul ăla, dar nu mai țin minte care a fost, nu știu cum să încep. Amână. Cine știe să amâne un păcat? E mare, mare om. Vrei să faci voia ta? Nu se poate să nu vină diavolul cu ispit. Și ispita e dulce, că dacă n-ar fi dulce, nimeni n-ar face păcat. Dacă îți propune o ispită sexuală, o ispită de a minți, amână-ți păcat.